Draga Olteanu Matei, una dintre cele mai îndrăgite și talentate actrițe române, a lăsat o amprentă de neșters în inimile iubitorilor de teatru și film. Născută în București pe 24 octombrie 1933, Draga a început să strălucească pe scenă și pe ecran încă din tinerețe, cu o carieră impresionantă care a durat peste 6 decenii. A excelat în roluri de comedie, unde naturalețea și umorul său autentic au captivat publicul din întreaga țară. Pe lângă numeroasele sale apariții în filme celebre, Draga Olteanu Matei a fost o prezență constantă pe scenele teatrelor românești, aducând bucurie și râsete în viețile celor care au avut privilegiul să o vadă jucând. Draga Olteanu Matei nu a fost doar o actriță, ci și o femeie cu un spirit vibrant și o pasiune profundă pentru arta actoriei. Ne-a părăsit pe 18 noiembrie 2020, dar moștenirea ei artistică și impactul pe care l-a avut asupra culturii românești vor rămâne veșnice. Draga Olteanu Matei, o stea care va continua să strălucească în amintirile noastre.